Eu mă simțeam de foarte multe ori ca la pușcărie. Toată lumea făcea asta. Cine zice că nu făcea asta minte? Am avut cumva ocazia să trăiesc ambele experiențe. Ne judecam în continuu. Eram cum adică, de ce ridicați un deget și nu două? De ce faceți așa și nu așa? Diferențele dintre școala din România și școala din Italia. Am făcut școala în România până în clasa 7-a și în clasa 8-a m-am mutat la școala din Italia și am avut un șoc cultural destul de mare, ca să nu spun imens, că nu mă așteptam să fie chiar atât de diferit cu mintea mea de atunci, probabil și cu mintea mea de acum ar fi fost fix la fel. La colegi, mentalitate, note, scris, vestimentație, felul de a vorbi cu profesorii, felul de a vorbi cu colegii, pauzele, recreațiile, zilele în care se mergea la școală. Și mi se pare un subiect foarte interesant pentru că mi se întâmplă foarte des să vorbesc despre asta cu prietenii mei, atât din Italia cât și din România. Încep prin a mă prezenta. Numele meu este Ioana și când am terminat clasa a 7-a, m-am mutat în Italia la mama mea și m-am înscris acolo în clasa a 8-a. Cumva, neștiind limba italiană, profesorii au pus destul de multă presiune ca să repet un an, ceea ce era destul de logic, doar că am mers pe premiza dacă, cel mai rău caz, dacă nu reușesc să învăț limba până la finalul anului, am să repet clasa a 8-a, nu văd de ce ar trebui să repet deja clasa a 7-a. Și într-un final a fost de acord. Mi-a fost foarte greu, adică am avut un șoc cultural imens. Nu eram pregătită pentru toate diferențele pe care urma să le întâmpin la școala respectivă și în general la școala în Italia, pentru că presupun că peste tot funcționează așa. Îmi aduc aminte în prima zi de școală, când am ajuns, mi s-a părut foarte ciudat că toată lumea vorbea limba italiană, că nu mai aveam cum să vorbesc în română, că nu mai puteam să mă exprim, că pur și simplu trebuia să stau și să observ, pentru că nu prea aveam cum să zic nimic și nu prea aveam cum să-mi dau cu părerea. Primul lucru care mi s-a părut ciudat, de exemplu, era că la noi când voiai să spui ceva trebuia să ridici două degete, acolo trebuia să ridici unul și eu mă uitam la copiii ăștia și ziceam what is wrong with them? Like, de ce ridică doar un deget și nu două? Așa se ridică două. Și mi se părea ciudat, mi se părea, cred că cam fiecare lucru din ăsta normal pe care îl făceau. Mie mi se părea foarte, foarte ciudat. Scrisul, de exemplu, în România se scrie foarte mult, se promovează foarte mult scrisul de mână. Adică eu toată viața mea la școală am scris de mână, deci măcar nu știu dacă aveam voie să scriu cu litere de tipat. În schimb, acolo nu se scria de mână absolut deloc, adică nu exista. Copiii aveau un pix cu o radieră și cu pixul ăsta îi scriau mereu cu litere de tipar. Dacă greșeau ceva, ștergeau cu pixul respectiv și scriau din nou. Față de cum eram noi, mi s-a părut că ei erau mult mai în urmă și aici vorbesc doar la materiile pe care eu le știam, care erau aceleași, care erau engleza și matematica. Adică eu de la un elev mediocru din România eram acolo cel mai bun la limba engleză în Italia, pentru că chiar erau chestii pe care eu deja le făcusem în clasa 4-a, 5-a, cred. La fel și cu matematica, mi se părea că în România eram mult mai avansați la matematică, adică știam mult mai multe chestii față de ce știau ei și, repet, nu eram un geniu al matematicii în niciun caz. Un lucru cu care mi-a fost extrem de greu să mă obișnuiesc a fost pauzele, pentru că în România eram obișnuită ca ora să fie de 50 de minute, după care ai 10 minute de pauză, intră din nou următorul profesor, până când ai pauza de masă de 20 de minute și așa mai departe. În schimb, în Italia m-am trezit că aveai o singură pauză, adică tu termini ora și deja celălalt profesor așteaptă la ușă și intră. Nu există pauza aia dintre ore și eu chestia asta n-am înțeles nici atunci, dar sincer nu înțeleg nici măcar acum cu capul meu de 30 de ani. Mi se pare că nu e ok. O altă chestie cu care m-am obișnuit foarte greu au fost zilele în care elevii mergeau la școală și implicit și eu. Pentru că în România se merge la școală de luni până vineri, în schimb în Italia se merge de luni până sâmbătă. Deci tu ai doar duminica liberă și ăsta a fost un alt lucru cu care mi-a fost extrem de greu să mă obișnuiesc.
felul în care elevii se adresau profesorilor. Deci un puțin off-topic pentru că am terminat școala cu mulți ani în urmă, deci asta nu s-a întâmplat anul trecut. Dar la noi, când vrei să adresezi o întrebare profesorului, trebuia să ridici mâna, trebuia să vorbești cu domnul profesor, se dădea bună ziua când profesorul intra în clasă și așa mai departe, lucru pe care nu l-am văzut în Italia. Mi se părea foarte ciudat pentru că copiii vorbeau cu profesorii cu prof. Gen, când tu vrei să pui orice întrebare sau când te adresai profesorului, în loc să spui domn profesor, spuneai prof. Și mi se părea extrem de ciudat. Un alt lucru erau notele, pentru că în România, dacă îți făceai treaba bine, puteai să iei foarte bine nota 10, nota 9, nota 9, 50, habar n-am. Adică notele erau până la 10. În Italia este aproape imposibil să iei nota 10, chiar dacă tu aveai un test și îl făceai la perfecție, erau profesori care îți spuneau nota 9, de exemplu, și dacă întrebai de ce, spuneau pur și simplu că ei nu dau nota 10 niciodată. Repet, anumiți profesori, dar marea majoritate era așa și în marea majoritate a cazurilor sunt destul de zgârciți cu notele, adică eu acum am dat un caz extrem, nota 10, dar dacă ești de 7, îți vor da 6 și așa mai departe. Se vedea imediat când cineva era italian sau nu, pentru că italienii se îmbrăcau cam toți la fel, aveau cam toți același ghiozdan, care era de firmă și toți aveau diferite culori, la fel și penarele, la fel și agenda și așa mai departe. În schimb, la noi, pe atunci cel puțin, nu prea era așa, fiecare avea haine destul de diferite. Agenda, nu am avut niciodată o agenda în România, în schimb acolo era o agenda care se chema Diario și era cam obligatoriu să-l ai, să spunem, toată lumea l-avea. Acolo trebuia să-ți scrii temele pe care le aveai pentru acasă, evenimente sau greve, se chemau șopero și erau destul de dese, nu auzisem de chestia asta niciodată în România, la modul că azi nu se face școală pentru că este grevă, poate era, dar n-am auzit. Acolo, în schimb, era destul de normal, să zicem așa, că odată la o perioadă de timp să nu mergi la școală pentru că era grevă, fel și fel de greve, habar n-am, dar era ceva foarte tipic. Absențele. În România, deja în clasa 7-a, 8-a, copiii dacă nu voiau să stea la ore sau vreau, nu știu, se întâmpla să pleci de la ore cu colegii tăi, plecai, te întorceai înapoi, nu ți era frică să pleci de la școală. Dacă vrei să pleci o oră de la școală, plecai, toată lumea făcea asta, cine zice că nu făcea asta minte. Și eu făceam asta cu colegele mele, adică, na, se mai întâmpla să zicem, mamă, avem ora de tehnologie, nu ne place, hai să chiulim. Nu? În schimb, în Italia nu exista în niciun caz așa ceva, nu aveai voie să ieși din școală, nu aveai voie să părăsești școala. Eu mă simțeam de foarte multe ori ca la pușcărie când eram acolo, pentru că erau efectiv porțile închise. Și dacă voiai să pleci de la școală, trebuia să vină mama să te ia și cam atât, nu existau alte opțiuni. Aveai un fel de carnețel în care se scria motivul, data, ora și așa mai departe și semnătura părinților și doar așa aveai cum să părăsești școala, altfel nu. Și mai era o chestie pe care nu o văzusem niciodată în România, nota se chema și practic în momentul în care un copil era foarte obraznic sau, nu știu, făcea ceva care nu trebuia făcut, îi se spunea că va primi o notă pe catalog și profesorul, știu că mi-aduc aminte că mi se părea foarte ciudat, eram, cum adică, profesorul lua catalogul, lua pixul și scria elevul Luca Paolo a deranjat clasa la ora respectivă, bla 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 și nu știu exact cum funcționa sistemul ăsta cu notele lor. Ideea este că la un moment dat îți scădea nota de la purtare și la fel, în România, depinde de rău, cam toată lumea avea 10 la purtare, adică nu știu, ca să ai 9 la purtare trebuia să fii rău sau 8, habar n-am. În schimb, acolo era destul de normal ca toți elevii să aibă 7-8 la purtare, adică era aproape imposibil ca cineva să aibă 10 la purtare. Să zicem că erau destul de zgârciți cu notele. Acum vorbesc despre ele așa, pur și simplu povestesc și mi se pare interesant că am avut cumva ocazia să trăiesc ambele experiențe. Dar știu că pe atunci mi se părea destul de greu, adică cel puțin chestiile astea cu pauzele, cu ziua de sâmbătă care nu mai era liberă și trebuia să mergem la școală. La fel și cărțile erau foarte scumpe
și trebuia să, la începutul anului, cumva părinții trebuia să asigure cărțile copiilor, care, repet, de multe ori era mult peste bugetul părinților, pentru că erau foarte scumpe, adică cred că media tuturor cărților pe care le primeai în anul respectiv era în jur de 300, între 300 și 400 de euro, ceea ce era foarte mult pentru foarte mulți părinți, mai ales pentru părinții care aveau mulți copii. Și mi se părea puțin nedrept, pentru că poate chiar erau părinți care nu își permiteau să le cumpere cărți copiilor și cumva se punea foarte multă presiune pe copiii care nu aveau cărți. Mi se părea că erau puțin discriminați și tot așa nu mi se părea corect, nu mi se părea fair, pentru că toată lumea are dreptul la carte, indiferent de dacă are sau nu are bani. În Italia era foarte comun să ai în clasă elevi cu nevoi speciale care aveau proprii lor profesori. Era clasa, să spunem, cu 20 de elevi, era profesorul care explica totul la toată lumea și cam în toate clasele era un elev cu încă un profesor care se ocupa doar de elevul respectiv și se asigura că înțelege, că scrie, că își face temele, că ia notițe. La fel mi se părea un lucru de nou, pentru că nu-l văzusem în România. Vorbesc fix din experiența mea, fix din lucrurile pe care le-am trăit eu și pe care le-am văzut eu. Nu știu dacă așa era peste tot, dar țin să cred că da, cam ăsta era sistemul de învățământ în Italia, deci mă gândesc că în toate orașele era la fel. Nu știu dacă s-au schimbat foarte mult între timp, sper că s-a schimbat faza cu pauzele, dar nu cred. Un alt lucru care mi se părea foarte ciudat, care mi s-a părut ciudat întotdeauna, deci nu doar la școală, a fost faptul că ei aveau programe foarte fixe de mese și eu chestia asta n-am văzut niciodată în România, cel puțin nu la mine, în familia mea și nu la cunoscuții mei și oamenii pe care îi cunosc așa mai departe, adică de bine de rău la mine. Oamenii mănâncă când le este foame. În Italia erau foarte strict, dejun se ia la o anumită oră, prânzul se ia la o anumită oră și cina se ia la o anumită oră și între mese au merenda, care ar fi gustare și respectivele la fel se iau la ore fixe. Era un lucru foarte nou pentru mine și mi se părea foarte ciudat. Deci am judecat foarte mult la început și mi-a luat foarte mult timp să mă obișnuiesc. Adică eu cu unele chestii cred că nu m-am obișnuit niciodată, cât am trăit acolo 12-13 ani, nu mai țin minte exact. Clasa 8 a fost cea mai grea pentru că a fost primul an în care am ajuns acolo, deci mie mi se părea ciudat inclusiv faptul că nu mai aveam limba română și mă simțeam cumva lăsată în urmă. Nu mai aveam materia, limba română, și aveam italiana, cum era și normal de altfel, dar eu nu mă așteptam la asta, cum adică să mai fac limba română și să fac limba italiană. Am avut anul ăla de acomodare, anul ăla chiar a fost cel mai greu. A trebuit să mă obișnuiesc în primul și în primul rând cu mentalitatea lor, care era complet diferită de a noastră. Dar acum, cu mintea de acum, mă bucur, chiar mă bucur că am trăit experiența aia. Cred că m-a ajutat foarte mult să evoluez. Cred că m-a ajutat foarte mult să devin puțin mai flexibilă, pentru că nu eram flexibilă absolut deloc. Din contra, cum am spus și mai devreme, gen îi judecam în continuu. Eram cum adică, de ce ridicați un deget și nu două, de ce faceți așa și nu așa. Când m-am înscris la liceu, parcă totul a fost mult mai chill, mult mai, deja mă făcusem prieteni, mă integrasem, știam limba foarte bine, mă obișnuisem cu toate ciudățenile astea care mi se păreau mie ciudățenii până la urmă la început. Deci, pe total, perioada pe care am avut-o în liceu chiar a fost cea mai frumoasă. Sincer, mă bucur că am trăit-o acolo, nu știu sigur cum ar fi fost liceul în România, probabil, nu știu, perioada aia probabil este frumoasă pentru aproape toată lumea. Cam atât am avut de spus, am siguranță, am să-mi aduc aminte de alte chestii după ce închid camera. Cam asta a fost experiența mea. Lasă-mi în comentarii dacă ai trecut și tu prin asta și care a fost experiența ta, ce am ratat, sau dacă nu ai trecut prin experiența asta, ce părere ai despre diferențele pe care le-am enumerat în vlogul de astăzi. Îți mulțumesc că ai rămas până aici. Spune-mi dacă ai alte curiozități, alte întrebări, sau dacă ar mai trebui să fac alte vloguri de genul ăsta în care să povestesc diferențe, șocuri culturale pe care le-am trăit în Italia, sau care sunt principalele diferențe pe care le-am observat între cele două țări, pentru că eu la un moment dat m-am mutat înapoi în România. Dar asta este altă poveste. Am un vlog și despre asta. Și dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like și ne auzim data viitoare.